Și pe canalul meu. Sunt alături aici de David. Salut! Am găsit o metodă să-l aduc pe David la viață. Ca să știți, și acest videoclip e filmat la 1:30, ca un cap de om am vrut să facem asta. Eu zic că e ok, totul e ok, că nu se supără nimeni. Bă, nu mai da tu vina pe mine, mă. Cine m-a întrebat dacă vrei să facem videoclip? Păi ce vrei să facem, mă? Ok, hai să vedem ce ne pică din spin. Mamă, adevărat, hai să vedem. Vreau să... Fruct, 3, 2, 1. Mamă, David dă un fruct la bun. Să vedem dacă îi pică. Ce doamne asta mi s-a întâmplat? Mi-a luat banii? I-a luat banii, nu pot să cred că i-a luat banii, dar nu... Bă, nu i-a dat fructul? Bă, bă, e cel mai prost. Deci, ca să înțelegeți, fructul ăsta numai ce mi l-a dat Alex mai devreme. Bă, deja cred că nebunește David. Nu-i așa, David? Se vede, se vede. Alex, îl vrei tu că nu mă las să-l pun în ăla. Nu, nu, nu. Nu mă lasă să-l pun în story. Uite, poftim, o metodă simplă. Bă, nu spune că asta face fructul ăsta. O metodă simplă. Bă, eu îl mănânc. Nu-l mânca. Ăla e cel mai prost. Bă, la mine se cheamă dog fruct. Bă, prostea, nu-l mânca că ai light. Uite, să vadă și oamenii. Are level 239 și are light. E ok pentru începător. Bă, nu! La mătii, ce tot trecu. Da. Ok, a făcut A făcut o grămadă de greșeli, dar asta e prima greșeală care a făcut-o un începător. Ce pot să zic? Nu mă, asta e mort. Stai chill, că mai am unul, stai chill. Dacă e, o să-l omor din nou și îmi fut unul în gură. Stai știți că mai am unul, gata. Bă, dracul ia. Știi ce am filmat? Bă, ăsta mă, bă. Păi, bă, tu bați o maimuță. Bă, te bate o maimuță, bă. Ce e mă, asta? Bă, hai mă să mergem la zona ta. Ca să știți, eu am level max, eu în continuare mai joc. Bun. What the fuck? Ce what the fuck? Bă, ce fete? Ăsta nebun. Bă, nu mă spune niciuna mea, în primul rând. Păi ce, uite, ăsta abia te așteaptă să te bați. Să mă bat în Doamne. Ăsta, bă, unde eu am găsit? Bă, nu, aici e. Bă, nu-i mai dat damage, că nu mor de tot. Oh, shit. Hai să vedem cum se descurcă David. Nu cred că se descurcă. Nu. Ah, Da, am înțeles și eu cum se descurcă mai mult de mine decât în David. da. Bă, nu trebuie să-mi iau quest? Nu! Bă, nu trebuie să-ți iei Nu quest. trebuie să-mi iau quest? Bă, eu zic de acum, bă, ce pula mea se întâmplă? Bă, cred că trebuie să-mi iau quest, nu? Nu, bă. Ba da, bă. Mai, Mi-a dat un ciuciu. Asta mi-a dat un tren, asta mi-a dat. bă, dacă vrei să mai ai ceva de comentat, tu comentează ție. Da, așa e el prost.
Se vede că tu ești mai prost. Ce-ai spus? Nimica. Se vede, bă, hai să mergem la zona ta, bă. Bă, stai, aici poți să faci bani infiniți? Unde, bă? De ce? De dracu o să faci bani infiniți, unde e ăsta? Bă, unde dracu? Bă, ăsta, bă. Da, nu știu ce am plătit unul cu 10. Ameno, dormi, pazite, ăsta mă mănâncă sufletul, te vă rog. Stai să traduc. Ia stai să traduc aici. No, bă, nu, știu ce. Mamă, să moară că... Să moară Janeta, mă. Să moară Janeta, să mor eu. Că mor... Alex, ce înseamnă Fintok? Mă, pușca, bă, pușca. Pușca lui Hanis, bă, pușca. Mi-am mai cumpărat încă o dată unul. Etă că, hai mă, lasă-mă de aici. Alex, mi-a dat ceva. Alex? Alex? Ca să știți, nu joc atât de bine. Dar mă lupt cu unul. Ok. Sunt chiar curios să văd video. Ok, bun. Și așa. Bă, nu vrei să le spunem ce joc ne jucăm? Adică... Bă, suntem pe Boxifru. Dacă e, ne găsiți acolo. Adică dacă e, trebuia să le spunem noastră de la început. Eu nu mai înțeleg nimic aici. Putem... Puteți să dați de noi, dar să dați share de prietenie. Dacă mă găsiți pe mine, bă, dacă... Nu, dacă mă găsiți pe... Bă, dacă mă găsiți pe mine, îl găsiți și pe el. Alex, poți să mă duci pe mine cu Lego? Aș putea, dar am o mare problemă aici. Doamne! Ca să înțelege și înainte să filmăm, el a spus 3, 2, 1, 3, 2, bă, stai, 3, bă, stai, nu știu ce, ce la pește, nu știu ce, Nu, dracu, de sunt... Nu, dracu mă ia, dracu mă ia. tu știi că filmezi, nu? Da, dracu. Bine, gata, l-am omorât. Bă, da, uitați, bă. Cunoaște-le, se uită copii. Da. Bă, uit. Hai de cap, bă, cât de Bă, fugi! Bă, fugi. Bă, eram să mor. Pentru că nu joc bine de pe telefon. Bă, deci uite așa-și pierd șabonații. Bă, nu e așa. Ba da, e așa, bă. Auzi, dar știi ce ai uitat să spui? Să apese pe butonul de like și de subscribe. Nu mă, fraiere. Dai, să le zici și canalul meu de YouTube, mă, fraiere. Bă, să vă abonați și la canalul lui de YouTube. O să posteze. Cristian, că nu știu ei. Da, David Cristian, bă, ăsta mă ceartă pentru că nu se abonează lumea la el. Acum liniște. De ce ai viața scăzută? Vreau să mă duci pe mine cu demonul ăla de acolo. Care mă temă? Ăsta, păi fi, îi zicem, Hai, ajută-mă și pe mine cu ăsta, ăla. așa, îi zicem. E bine, mă, e bine. Sau mai vrem un hit? Înainte știam să mă joc foarte bine de pe telefon, Boxifruit, dar acum am cam ruginit.
Bam. Ce? Bă, dar nu mi s-a pus ăla, kilo. Nu cumva e ăsta, bă. E de fapt și e foarte. Păi asta e, bă. Cred că deja... Ok, asta. Helicopter, helicopter. Mama asta cântă helicopter. Eu cred că e tot ok. N-am avut nicio ceartă cu David. Bă, Davide, hai mă. Hai mă, Davide, hai. Știu că poți să-l bați. Eu aș putea, dar vreau să nu mă aud cu pușca. Să fac level pe el. Pușca. Pușca lui Iohannis. Bă, stai, pușca lui Iohannis. Nu întreba. Hai mă, ce... Bă, mai dai mult așa. Vreau să fac level pe pușcă, așa că taci. Toa... Hai de capul, că m-am făcut apoi mari. Ok, level 28. Și tot mă mi-și-a pus skill-ul. So, fuck. Na, na, na. Așa nu știu pe care e. Bă, e ăla, ăsta de aici era. Că nu mi-și-a pus skill-ul. What the fuck? Înseamnă că trebuie să-l omor singur. Dar nu, îmi dai și mie niște lei. Nu pot, doamne. Dar nu, vă ascundeți de mine? Bă, deci dacă mai dai o lovitură, promit că te omor. În primul rând, se jură. Bă, vezi asta? Așa treci mai departe. Am văzut moartea în față. Hai bă, că nu mai pot. Cu tine acolo. Nu mai spui și mie ce doamne iartă mă are de nu și-a pus skill-ul? Apar, n-am. Hai mă, vreau să mă duc la cel mare. Bă, să nu dați prea mult și din alea de friend, că mai am doar un loc pentru voi. I'm sorry. Oh my god. Bă, oricum eu o să-i cer. Când e cu boss-ul ăsta? Da, mă. Poate un boss. Bă, asta e cel mai greu, bă. Tu nu știai? Până la urmă, eu am să mai fac level. Sau mai omorât și pe mine. Cel mai greu e la Alex, când el ne omoară într-o secundă. Cel mai greu pentru tine. Îi dai un pic de hit, Îl omori instant. dai cu pumnii sau cumva, nu știu. No. Na, poftim. Bun. Bă, cred că e destul de așa. Bă, Alex, îmi fac level 240 de chem. bine. Dar dacă vreau, poți să vii să mă ajuți. Cu ce pot să te ajut? Cu peșturile. Bine. Opa, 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 stai puțin. Bine, o să vin. Dar s-ar putea să văd. Mă duc undeva, bă. Bine, dacă îmi fac level 240 să vin. Bine. Holy Jesus Christ. Da, e Holy Jesus Christ. Sau nu e aici. Hai de capul meu. Eu cred că o să fie o zi lungă. Să merg aici, prin apă. Alex, data viitoare ne punem la volan și filmezi de pe calculator?
Bă, dar e greu să filmezi de pe calculator. Dacă strângem la episodul ăsta 10 like-uri, Alex postează de pe calculator. Da, promit. Dar am și promis, atenție. Am promis. 10 like-uri și postezi de pe calculator. Și la mine, la un videoclip, oricare, 5 like-uri. Auzi, 5 like-uri. Și ce o să faci, mă? Ce o să faci tu? Bă, dacă eu o să strâng 10 like-uri. Să dați comentarii. Să dați comentarii că vreți să vă jucați cu noi. Bă, fii atent. Și dacă facem la videoclipul meu 10 like-uri, ne jucăm cu voi. Nu, eu dacă strâng câteva like-uri și câteva comentarii, cum ar fi vrem să ne jucăm cu voi, eu vin acum. Vă dau accept. Dacă eu strâng 10 like la videoclip, îi ajutăm să facă level pe bloc și fruit. E greu. Dacă sunt de la început, e foarte greu să faci level. De ce? Că îi ducem acolo, fac eu creștum și fac căia de 5, de 1, de nu știu cum și îi ajutăm. Bine, eu pot, că eu am 239 level. Da, dar știi că o să treci și tu în următoarea insulă, nu? Eu aș putea să-i ajut pe ei să facă level. Adevărat, și eu pot să-i ajut pe ăia mai mari care o să facă V4. Nu V4, V3, că V4 nu am gear-ul. Uite atenți, băieți și fete, vedeți că pe un videoclip de-al meu, eu mi-am postat numărul meu de telefon, dacă vreți mă puteți lua. Hai de capul meu, ăsta e... Bă, nu, ăsta chiar vrea niște fete să agațe. Îl mănânc? Îl mănânc? Nu, bă, e nașpa, cel mai nașpa frog. Ok, l-am mâncat. Hai, bă, de mă. Eu zic că să nu mai mă sperii, bă, nu mai mă speria, bă, deci nu mai... Bă, îmi vine să mă... Dar ok, nu te speri și chiar l-am mâncat. O, dar parcă tu aveai treabă. Și? N-aveam... N-am voie. Ia, stai, mă. Eu cred că... Mă, cât mai am eu să dau eu la un spin? Hai să vedem, mai vorbim cu abonații. Dacă strâng 11 abonați, sunt mulțumit. Nu știu, David. Noi trebuie încă 2 abonați, ca să știți. Da. Adică ne duci pe mine cu bunșona? Cu care, bă? Cu cel mai mare? Level 240. Bă, frate, abia am plecat și eu de acum. Bă, frate, abia am făcut și eu level 240. Toate, mă, na, nu se poate așa ceva, nu, nu s-a, Bă, da, așa trebuie. mamă, deci la mă că nu mai pot aici. Nici eu cu tine. Ia stai. Bă, eu vă zic, dacă vă place mai mult seria, să-l așteptăm pe David, Boxy Fruit, Dar și nu uita cum îl cheamă. În fine. sau putem să mai filmăm King Legacy. Ce vreți? Sau dacă vrei să filmăm
Da, da, sau putem să filmăm ceva horror. Scrieți în comentarii ce vreți să mai filmăm. Zici că ăsta cum plânge ca o fetiță. Bă, să mor eu că nu plâng. Da, la data trecută de vreo 2-3 ori de când ne-am jucat ceva horror, ai țipat, așa că te rog. Nu zic că am țipat. Alex, pe bune. N-am țipat, bă. Doamne, că mă faci, lasă-mă. Bă, lasă-mă, mă. Poate îl trolei tu acum. Bă, lasă-mă. Barca lui ea de mergi. Ce e, bă, mult mai bine. Bă, de când postezi videoclipul? Care? Ăsta. Păi poate mâine. Nu, mă, postează-l acum. Păi trimite-mi-l. Ok, ți-l poste, o să îl postez, bă. Bine, dar trimite-mi înapoi, că sunt curios cum a ieșit. Bă, dar mai avem din videoclip, bă. Bine, dar să-mi trimiți. Da, ți-l Aici, trimit. cuculița nu e roșu, nu e nimeni acolo. Da, am înțeles. Vrei o lovitură? Nu, vreau să mă duci cu prostul ăla. Hai, bă, nu mai pun ca mine, nu prost. Ajută-mă cu celălalt prost. Da. Bă, cum asta e degeaba? Așa ziceam și eu. Ia hai, bă. Eu am vrut să-i zic, hai mă, omoară-l. Bă, dar omul meu ce-a făcut? Asta degeaba, bă. Ok, în apărarea am crezut că am un katana, ok? Hai de cap, mă. Am o întrebare, cât avem din videoclip? Cred că mai mult. Cât? Bă, o să vezi videoclipul, dar stai mă puțin. Ok. L-omor. A, că nu pot să-l omor. S-a spawnat ăla? Nu s-a spawnat. Bă, mai e un boss. Warden. Ce boss? Warden. E cam nașpa. Bossul ăsta. Bine. Eu zic de acum că bossul e pe care să moară. Întâlnește soarta. Bă, nu-i așa? Că întâlnește soarta. Nu, te mușcă pe tine. Te mușcă pe tine, bă, că te văd low HP. I'm serious. Yes. I'm not serious. You stupid. I'm not stupid. Are you stupid? A dat Dumnezeu. Mamă, ce juri tu acolo. Jurăm amândoi, zici. Deci că suntem proști. Nu-i nimică, niciodată mică, unde ești mică. Nu l-ai colit, dar mamă, ce vrei. Dar să fie întoarce acasă cu valiță. Bă, dar greu e. Mai bine îl așteptăm marea a doua, dar nu vreau. Unde e bossul? Bă, eu nu l-aș lăsa aici, bă. Bă, dar unde e bossul, bă, fere? Unde e? Fiți atenți, dacă strângem la episodul Alex 10 like-uri, mai și finalul de pe laptop și mai știți că m-a dus trip. Mamă. Și o să ne jucăm Dusty Trip cu abonații. Cine scrie primul în comentarii. Poți să te rogi de pe calculator
Da, adevărat. Marimat asta. M-au zis să mor eu, că a rimat totul. Nu se poate. Nu se poate mai bine decât atât cu Alex. Păi nu se poate mai bine și decât David. Activează-ți PvP-ul. Că... Dracu ți-a luat, bă, dracu. Știi cum e? Cu dracu. Îl știi pe dracu. Îl știi? Nu știu, dar tu? Îl știu, de la bun început. A, da, așa jucăm, da? Da, mă, așa e. Tu ai vrut să te bați cu mine. Tu încă mai vrei să te bați? Știi că nu ți-ai activat PvP-ul. Bă, tu chiar mai vrei încă un PvP? Zi, mai vrei? Mai vrei? De zi mai vrei? The fuck? No! Bă, chiar oprește-te, serios. Bă, te pui cu cineva care te bate instant. Două lovituri îți trebuie. Are level mult mai mare ceilalți. Ești cumva fricoș? Bă, vrei să te ia dracu acum? Dai tu că poți în mine. Bă, ai terminat? Ai de fier. Păi bune, nu ești de fier. Vrei să dau o lovitură? Vino încoace, vino încoace, bă! Tu mai dai în mine? Zi, mă, mai dai în mine? Uite așa. Pentru că dai mine, uite așa e. It's my king. Vrei să faci mai multe live-uri sau să lucrezi mai multe acasă? Bă, zic că ne ajunge atâta episodul. Băi, ai zice să apăsați pe butonul de like și butonul de subscribe. Nu, cu voi a fost Alex și David. Și Vă pupăm și ne vedem curând. da, și să scrieți în comentarii. Vă rog, tare pe Pa, pa! personal.